Drumul spre România este străbătut nu doar de către românii care au plecat la muncă în străinătate, ci și de străinii care s-au îndrăgostit de țara noastră și au decis să se stabilească aici. Jonas Mertens este un belgian care a renunțat la profesia de inginer naval pentru a se dedica creșterii animalelor în Petrinzel, județul Sălaj. Ce te-a adus pe tine în România, Jonas? Iubire și natura și libertate. Sigur, în Ardeal, natura e foarte frumos. Tu aveai un loc de muncă pentru care te-ai pregătit foarte mulți ani, ai studiat foarte mult în Belgia, erai inginer naval. Cum de-ai ales acum nu numai să vii în România, dar să te ocupi de o fermă de căprițe? În cariere cu vapor am fost în tot lumea, în multe țara și dar vacanța a fost în Ardeal în fiecare timp. De fiecare dată? Da. Și am văzut multe țări, multe zone din lume, dar cred că nu există un loc, tot combinație, oamenii, natură, muntele, pădure, mâncare. Cred că mâncare e ceva important, că nu sunt multe țări unde mâncarea e atât de bună ca în România. Ai anticipat un pic pentru că voiam să te întreb ce ai găsit în România și nu avea Belgia? Belgia sau nu avem tot West, mâncare e ceva important și sursă de mâncare naturală. Da, și asta e exact viața din gospodăria, unde mai știi din unde veniți mâncare. De unde vine mâncarea? De unde provine mâncarea? Da. Și în Belgia, multe oameni ai pierdut astăzi. Nu mai există mâncare procesată din supermarket. Nu prea știi ce mănânci. Da. Și este și foarte scumpă. Da, și asta, da. Ce-au spus prietenii tăi când au aflat? Ce-a spus familia când au aflat că te vei muta în România? A fost multe date aici, părințele mei și fratele meu și prieteni, și
tot oamenii place mult să vină aici, dar numai pentru vacanță, dar pentru să locuiesc permanent aici, atât de liniștit, atât de lung din mall, din supermarket, din oraș, Aici este parte de civilizație totuși. Sunteți într-un sat destul de izolat, foarte liniștit, iar tu ai locuit într-un oraș, undeva, într-o zonă destul de intens populată. Acolo în Belgia, noi zic că eu am născut în un sat, dar când Raluca ați văzut sat astăzi și eu când eu întorc acum pentru niște zi la Belgia, tot partea flamand e o oraș mare, nu este un sat cum un sat aici în România. Civilizația rurală autentică mai poate fi încă întâlnită și trăită în anumite zone din țara noastră. În ciuda transformărilor prin care a trecut satul în perioada comunistă și mai ales după 89, s-au mai păstrat oaze de tihnă în care progresul, cu tot ceea ce presupune acesta, este discret, iar casele bătrânești bucură în continuare ochiul și inima. Când a ajuns prima oară în România, într-un sat din Transilvania, Jonas a fost cucerit de felul autentic în care trăiau oamenii, de viața plină de culoare pe care o duceau crescând animale și cultivându-și propria hrană, în ritmul firesc și implacabil al curgerii anotimpurilor, așa cum se întâmplă de sute de ani. Și-a dorit să devină parte a acestui mod de viață simplu și împlinitor, pierdut în vestul Europei, mod de viață pe care îl perpetuează acum împreună cu soția sa, Raluca, în micuța lor gospodărie din județul Sălaj. Pentru asta a renunțat la anii de studii în inginerie electromecanică, la cei 12 ani de experiență ca inginer naval și la viața pe care o ducea în țara sa natală, Belgia. Cum ai găsit acest loc? Am fost un an în Alunișu, în o comunitate 30 de kilometri din aici și am întâlnit cu multe oameni din zona și odată un prieten m-a invitat în sat aici și ai zic că este o casă, o gospodărie veche, frumos, de vânzare. Și am cumpărat. Era o casă părăsită, abandonată sau încă locuia cineva în ea? Da, ultima om care locuiesc aici permanent a fost 20 de ani. Acum 20 de ani? Da, și proprietar, cine că eu am cumpărat, a fost aici pentru weekend, dar nu atât de mult. Când am venit a fost foarte sălbatic, a fost greu să închid porta mea, a fost... Era iarba crescută și soc și tot, da. Și ați muncit și la casă, ați renovat-o, ați îmbunătățit-o. Da. Și tot cu un filozofia ecologic, natural, tradițional. Am văzut că ați făcut foarte frumos înăuntru. Mult ai rămas original, dar am făcut niște idei confortabil, un pic mai mult lumire pentru și da. Și cum reușiți să vă câștigați traiul aici, în satul acesta? Ce faceți voi, de fapt? Noi, gospodăria, cu caprele, cu găine, cu grădina, am un magar, și lucrul principal sau idei principal e capre și brânză. Faceți brânză din lapte de capră. Da. Și un brânză un pic mai alt, cum brânză tradițională, cum brânză telemea mai este mult la piață, dar faceți ceva special? Facem brânză maturate, brânză cu mușigai, halloumi. Dar cum ai învățat să faci lucrurile astea lucrând înainte ca inginer naval? Să mănânc brânză, asta mi place mult și din asta a venit un hobby, nu mai să mănânc, dar eu și vreau să fac o brânză bună și am făcut niște cursuri și din asta ai plecat hobby și acum hobby e lucru principal. Puteți să trăiți din asta? Da, asta zic multe tineri că nu placeți să mai rămas fermier. Filozofia mea e când faceți ceva din o calitate mare, ceva
foarte bun de mâncare direct, nu ceva crud pentru export, dar ceva de mâncare direct. Nu ai nevoie să fac mult, dar să fii profitabil. Puțin și bun. Da. Și noi facem o brânză foarte bun, dar și pot să fac asta cu un șuncă, un carnat sau o pâine. Și asta e diferența din idei de fermier industrial sau idei cu subvenție din Europa, că nu mai face cereale și cereale e pentru export și din asta nu faceți suficient de bani. Sau nu mai faceți lapte și lapte merge la o fabrică mare și nu gândesc fermier suficient de bani din lapte. Dar spune-mi, Ionas, ce faci tu acum? Uite, ai o fermă de căprițe, ai o gospodărie practic. Nu puteai să faci asta și în Belgia? Nu, cred că acum mai plecam cu o fermă nouă în Belgia, e foarte greu. De ce? Tot pământ e foarte scump, fiecare metru pătrat e foarte scump. Cât e acolo în Belgia terenul? Eu nu știu exact prețul și depinde din zona, dar de exemplu, în zona flamandă, de unde vii tu, cât era acolo? Eu cred că prețul pentru teren intravilan e 50 euro metru pătrat sau 100 euro de metru pătrat. Extravilan, eu nu știu exact, dar sigur 10 ore mai scump din România. Și în România este mult diferență în prețul, depinde unde sunteți. Aici, în județ Sălaș, prețul sunt mai ok, sunt ieftini. Cum te-au primit oamenii de aici, din sat? Foarte bine. Acum sunt încet de 90 de oameni permanent. Vin mai multe oameni în weekend, dar în sat aici, 50 de ani trecut, a fost 800 de oameni. So, 800 din la 90 e greu. Dar oamenii sunt foarte simpatici, sunt mult bătrâni și el place că noi tineri ai stabilit aici. Și da, asta e nevoie. Ionas a început activitatea în gospodărie cu 3 căprițe, pe care inițial le mulgea manual. Când numărul căprițelor a crescut, a decis să cumpere un aparat de muls, astfel încât vara, când temperaturile sunt ridicate, laptele ajunge foarte repede în frigiderul special, de unde este apoi transformat în diferite sortimente de brânză. Acum Ionas și Raluca au 10 căprițe de lapte, 4 ieduți și plănuiesc să se extindă până la 24 de căprițe. Unde vă vindeți voi produsele? Cum reușiți să le vindeți? Și asta e ceva că mai am zic multe odată la alte fermieri. Când faceți ceva din calitate, nu ai nevoie mult marketing și nu ai nevoie să mergi undeva. Oamenii vin la noi. Cum au aflat de voi? Participați la târguri? Cum anume se întâmplă? Da, am noi mult cunoștințe și... Deci din gură în gură cumva. Da, și social media și asta ajută, da, și dar cel mai mult e din gură, da. Voi aveți o gospodărie deschisă, dacă vrea cineva să vină să vă viziteze, poate să vină să intre la voi aici, da? Da. Viața la gospodărie și e mult lucru. Noi lucrăm mult în fiecare zi și când vin un pic prea mult oameni la vizită și e greu să fac lucru, dar sunt posibilitate și am făcut cu grupul, cu turiști, programa ceva și... le faceți un tur de gospodărie sau? Da, și numai gospodăria și pot să fac tur din sat și sunt
sunt alte oameni interesanți, sunt niște bunica că mai faceți lucru. Și duci pe aici prin sat? Da. Și ce fac oamenii de aici din sat interesant? Aici, în zona maghiară, din Kalotaszeg, sunt multe oameni care fac asta lucru. Cos? Cred că e cos. Mai este un alt cuplu tineri că lucrează cu vacă și am mult găine și rațe și tot așa. Și am o biserică frumos. Da. Am văzut că voi faceți și evenimente? Organizați din când în când evenimente? Da. Vara trecut am făcut o proiecție de film în curte și facem evenimente pentru sat, pentru zona. Facem claca, să lucrați cu oamenii din sat, să curățen. Ajutați oamenii din sat? Da. Ce frumos! Și am o clădire veche, școala veche din sat este o clădire frumos, dar e nevoie să renovați pentru asta și facem claca și facem donație sau pentru renovare și tot așa. Da. Mai sunt copii în sat? Sunt, dar asta că locuiesc fix aici, sunt comunitate romii și acolo mai sunt, e în fiecare zi un bus la școala din Almaș și cred că sunt 5 copii la bus acum. Ionas, ce ai câștigat tu de când v-ați mutat aici în locul ăsta? Ce ai câștigat pentru suflet? Pace, ceva de asta liniște și când tu ai venit și ai zic ce de liniște e aici, cred că asta. Și sănătate, să fii sănătos. Când am renunțat lucru cu vapor și tot așa, a fost când a venit fiica mea. Și asta a fost un trigger să zic, acum e nevoie să fac o viață sănătos pentru să cresc copii. Unde se pot să cresc copil? Nu poți să cresc copil în un bloc unde apa ai clor, unde nu mai ai supermarket, aici unde este apa de curte, de la fântână, unde este natura. Asta e nevoie pentru copii sănătos. Voi aici aveți aproape toată hrana din propria voastră gospodărie, așa-i? Da. Și apa de la fântână? Da. În timp ce în Belgia luai apa din supermarket, totul trebuia să cumperi. Da. Se poate trăi cu puțin, Ionas? Ce-ți trebuie de fapt ca să fii fericit? Nu știu că eu știu soluție sau nu e o rețetă. Rețeta din asta, dar eu știu că atmosfera unde pot să gândesc, aici e o atmosferă bună la gospodărie să gândesc. Când faceți mulți, când lucrați în grădină, când eu cosit cu coasa și eu multă dată gândesc cum pot să fii fericit, dar cred că mai am nevoie niște timp și niște niște sezon cu cosa. După asta, cred că când eu voi fi cu vecina mea 74 de ani, cred că și mai lucrează cu porc, cu grădină, când eu voi fi acolo și mai atât de sănătos, cred că mai reveniți și întrebați ce e rețeta să fii fericit. Da, dar se poate trăi cu puțin. Da, sigur, asta și e o filozofia noastră. Nu-ți trebuie o mașină scumpă, nu-ți trebuie o casă foarte scumpă. Uite, o casă așa simplă în care poți să fii așa de fericit. Da, exact. Știu, Ionas, că tu ești și parte din grupul WUF. Și chiar acum se întâmplă să ai un voluntar care este tot din Belgia. Exact. Da. Ce fac de fapt voluntarii și cum pot să ajungă la voi? La un gospodărie, la un fermă e mult lucru în fiecare zi și la comunitate e mult lucru și depinde din sezonul. Este niște
lucru mai sezonier. Acum aveți chiar mult de lucru. Acum s-au născut iezii. Da. Și ajută la mulți și se dau lapte la iezi și în o lună sau două încep sezon de fân și asta ai nevoie multe. Și mai ales că voi cosiți manual, spuneai. Ba, și pentru loc mare am o motocoasă sau asta cu două roti, dar în fiecare zi un pic iarba proaspătă și lucernă, asta facem manual cu coasă. Ce-ți place cel mai mult în România? Libertate, cred că libertate. Dar Belgia nu avea libertate? Nu. Din exemplu, apa. Cred că este o libertate mare, că mai poți să bei apa direct din fântână. Da, de pe în Belgia nu poți. Da, atunci ai nevoie de supermarket și când supermarket faceți prețul mai scump, asta nu e libertate. Da, și nu ai alte soluție. Da. Nu ai alte soluție. Și sunt multe cauze așa. Viața e atât de scump în Vest că e nevoie să al două locuri de muncă. Sau mama și papa să lucreze amândoi. Da. Și aici în România mai pot să fac o gospodărie și o viață mai ieftin și asta e libertate. Da. Asta e libertate. Cum sunt oamenii din România comparativ cu oamenii din Belgia? Mai cald, mai generos și sigur la țară, oamenii se ajută unii pe alții. Da, oamenii nu ai mult bani, dar au suflet mare. Da, și nu poți să intra la cineva fără să bei o palinca sau mănânc ceva. Asta și e ceva că e pierdut în Vest. Ionas, uite-te, o să te rog să te uiți la camera aceea și să transmiți un mesaj românilor care se gândesc să plece din țară. Ardeal și cred că tot România, dar eu cunoscând mai bine din Ardeal, multe loc frumos, multe sat frumos, o pământ foarte bine și ai nevoie să lucrezi la pământ, ai nevoie mâine. Și nu sunt suficient de mâine în sat acum, dar în fiecare om că vin și vrei să lucre, orice să faceți, sau cu animale, sau cu cereale, sau cu legume, sau cu palincă, fructele, tot așa, pot să fac ceva foarte sănătos, foarte bine în satul în România. Mulțumesc mult, Ionas! Doamne ajută! Spor în toate! Numai bine! Mulțumesc și eu! Ionas a găsit în țara noastră lucruri care s-au pierdut în vestul Europei. A găsit libertatea de a bea apă din propria fântână, posibilitatea de a înființa o mică gospodărie și de a avea astfel nu doar hrană sănătoasă pe masă, ci și un venit constant, a găsit aer curat și oameni generoși. Iar pentru el, toate acestea înseamnă împlinirea.